Și tu ai alergii în perioada asta? Congestie nazală, musculatură încordată și postură vicioasă? Povesteam în video anterior despre perioada alergiilor și cum acestea influențează respirația într-un mod negativ și anume aceasta este superficială. Respirația când este superficială duce la încordarea musculaturii diafragmatice și la influențarea în sens negativ a posturii copilului. Am promis că vin cu niște soluții. Prin urmare, sper eu ca soluțiile să fie simpatice și pentru asta avem nevoie de orice găsim prin casă. Spre exemplu, un balon, o mingiuță, o foaie, un pai, apă, lumânări, orice aveți la îndemână. Scopul este să influențăm într-un sens pozitiv musculatura diafragmatică, să alungim. Această alungire influențează dezvoltarea frumoasă a corpului și nu numai asta, dar vine aer mult către corp și mult aer influențează dezvoltarea frumoasă a copilului. Avem nevoie de oxigen pentru a crește frumos. Prin urmare, avem balonul și umflăm. Hop. Și o minge și cu asta vă urez succes la exerciții.